Bună dimineața, dragi prieteni! Ne-am trezit cu noaptea în cap în această dimineață. N-am apucat să filmez. Avem foarte multă treabă în gospodărie. Vă arăt aici că am plantat deja cartofei. Aici este un rând de ceapă. Și aici unde vedeți acest drumeguș pus așa este fasole galbenă pitică și fasole verde, tot pitică. Acolo am plantat niște ritici negre. Cam așa arată și stiva de lemne, care vă arătam într-un video anterior. Mai avem o groază de treabă și ne cam presează timpul pentru că se anunță ploi zilele următoare. Soțul meu e deja în grădină la tocător. Am eliberat cumva mai bine de jumătate din curte. Mai avem aici în partea aceasta niște crengi pe care o să le tocăm. Cu grădina mea, ce să vă zic, am rămas chiar în urmă, dar sunt cumva foarte fericită și bucuroasă pentru că toți cei care n-au crezut în aceste paturi înălțate, se pare că am ceapă și usturoi înaintea lor, înainte celor care au pus în pământ. Și nu numai ceapă și usturoi, aici a ieșit salata, aici sunt ridichile deja ieșite și au crescut foarte, foarte frumos. Și bineînțeles și spanacul. Ia uitați ce frumos a ieșit. Pe două rânduri aici și bineînțeles că printre ele am reușit să mai pun alte rânduri de ridic și la fel de salată și ce am mai avut nevoie. Da, mami, vrei și tu salată, asta ceapă? Nu rupe, nu rupe, nu rupe! A rupt-o. A rupt-o. Da, a rupt-o. Aici am pregătit de al doilea pat astăzi, o să-l umplem cu pământ și cu compost, cu ce trebuie ca să punem morcovul, țelina, păstărnacul, spanacul și ce rădăcinoase mai avem noi. Aici sunt căpșunelele, care atunci când le-am luat nici nu le dădeam speranțe de viață. Aici am lăsat frăguțele care le-am găsit în curte și le-am separat un pic de iarbă, am pus rumeguș. Aici am adus alte căpșunele de la mine de la țară, sper să se prindă toate. Aici, dacă nu mă înșel, nu știu unde a apărut craca asta aici. Aici, dacă nu mă înșel, avem napi. Cred că am pus vreo 2-3 napi. Aici am pus leuștean. Jumătate este cu semințe, aici sunt semințele, aici l-am luat de la mine de la țară. Aici am reușit să pun rozmarinul, dar între timp am primit unul și de la ghiveci, de la cumnata mea și îi mulțumesc tare mult. Aici am nu orhidee, cred, cale de la soacra mea. Le-am primit rădăcini așa și le-am pus. Aici am pus salvie. Nu a ieșit absolut nimic pentru că abia sunt puse. Așa. Repede, repede să facem așa un tur al grădinii. Aici am pus roiniță. Sunt toate puse în aceeași zi, de asta nici n-au ieșit. Aici am căpătat de la cineva niște mentă și la fel am pus jumătate mentă fir și restul sunt semințe. Și acum să ne ajute bunul Dumnezeu să poate terminăm astăzi cu crăcile și să vedem ce mai putem să facem până vine ploaia. O săptămână se anunță de ploaie, deci practic în grădină și afară nu prea putem să facem nimic, ceea ce ne împinge să începem la interior. La căsuță urmează să mai lucrez, dacă vin ploile, să mai lucrez și la videouri, pentru că nu o să pot să stau afară și o să mai lucrez la clipurile de la căsuță pentru YouTube. Așa că vă invităm pe canalul nostru de YouTube să ne urmăriți, să ne dați un follow, un comentariu dacă aveți întrebări și o distribuire. Ne-ar ajuta foarte, foarte mult. Vă mulțumim că ne urmăriți și stați aproape, că urmează clipuri foarte, foarte interesante de la construirea căsuței. Pupici!